Bună, suflete dragi, și bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi vreau să vorbim despre un subiect care ne influențează pe toți, indiferent dacă credem sau nu în astrologie, și anume Mercur retrograd. Vorbim mai exact despre Mercur retrograd din luna iulie 2025. Ce anume aduce el, cum ne afectează și cum putem să supraviețuim acestui haos astrologic. Dacă ai simțit că lucrurile nu mai merg ca înainte, că apar întârzieri, probleme cu tehnologia, probleme de comunicare sau chiar confuzie în relații, este foarte posibil ca Mercur retrograd să fie vinovatul. Totuși, nu te teme, pentru că este și o oportunitate extraordinară de introspecție și realiniere cu scopurile tale. Mercur este planeta comunicării, a gândirii, a transportului, a negocierilor și a informației. Când este în retrograd, din perspectiva noastră de pe Pământ, pare că se deplasează înapoi pe cer. Evident, este doar o iluzie optică, dar efectele sale sunt reale la nivel energetic și psihologic. Perioadele de Mercur retrograd vin de aproximativ 3 ori pe an și durează undeva la 3 săptămâni. În 2025, una dintre aceste perioade este între 17 iulie și 11 august, cu efectele pre-retrograd începând deja din 3 iulie, iar cele post-retrograd până în 25 august. Efectele sale pot fi resimțite la toate nivelurile vieții. Putem experimenta comunicare distorsionată, și anume mesaje greșit înțelese, cuvinte aruncate impulsiv sau chiar neînțelegere în relațiile de cuplu mai ales. La ordinea zilei sunt și problemele tehnice, adică telefonul nu mai merge, laptopul se blochează, e-mail-urile dispar, mașina nu pornește. Experimentăm de asemenea întârzieri și confuzii, planuri care se amână, întâlniri ratate, trenuri pierdute, zboruri anulate și tot felul de lucruri de genul ăsta. Totuși, Mercur pare că are o preferință pentru tot ceea ce înseamnă reapariția trecutului în viața noastră. Foste iubiri, amintiri, regrete sau lecții neterminate. Totuși, dacă ești atent sau atentă, Mercur retrograd îți poate arăta ceea ce nu mai funcționează în viața ta, ce trebuie reevaluat și, bineînțeles, schimbat. Ar fi de preferat să nu semnezi contracte importante, să nu iei decizii majore în grabă și să-ți lași spațiu pentru reflexie. Mercur începe retrogradarea în semnul Racului și apoi se întoarce în Gemeni. Asta ne influențează într-un mod profund. În Rac, accentul cade pe emoții, familie, trecut, răni emoționale nerezolvate. Poți simți nevoia de protecție, dar și o ușoară sensibilitate sau iritabilitate. În Gemeni, Mercur e acasă, dar când e retrograd aici, poate da suprastimulare mentală, confuzie în comunicare sau schimbări bruște de opinie. Este o perioadă foarte intensă din punct de vedere emoțional și mental. E ca și cum universul ne cere, practic, să curățăm vechile moduri de a comunica, atât cu noi înșine, cât și cu ceilalți. Acum să vedem cum afectează acest Mercur retrograd fiecare zodie. Ascultă atât pentru zodia ta din soare, cât și pentru ascendent. Berbec, ai mare grijă cum comunici în familie. Pot apărea tensiuni sau emoții, probleme vechi, care ies la suprafață. Nu te arunca în discuții impulsive. Fii foarte, foarte atent la documentele legate de casă. Taur, atenție la cum interpretezi mesajele celorlalți. Poți avea parte de revelații despre felul în care gândești sau te exprimi, ideal pentru a rescrie convingeri limitative. Gemeni, fiind zodia guvernată de Mercur, simți totul mai intens. E timpul să-ți reevaluezi valorile personale și felul în care îți folosești vocea. Pentru tine pot apărea cheltuieli neașteptate sau probleme în gestionarea banilor. Rac, Mercur retrograd este chiar în semnul tău și asta te face mai introspectiv ca niciodată. Vei revizita vechi traume sau nevoi neexprimate. Fii blând cu tine în perioada asta. Leu, de data asta ești chemat la retragere. Mintea ta poate deveni foarte activă, dar ești invitat să te întorci în interiorul tău, să-ți observi gândurile și să te vindeci în tăcere. Fecioară, pentru tine apar reevaluări legate de prieteni, proiecte de viitor sau planuri de grup. Grijă foarte mare, pentru că nu toate colaborările sunt ceea ce par a fi. Verifică informațiile de 2 ori. Balanță, pentru tine apar fie probleme, fie schimbări majore în carieră. Poate nu te mai reprezintă ceea ce faci. Totuși, trecutul profesional revine pentru a fi închis sau înțeles. Atenție foarte mare la conflictele pasiv-agresive. Scorpion, pentru tine apar întrebări legate de credință, convingeri și sensul vieții. Poate vrei să revii asupra unei învățături mai vechi sau să călătorești într-un loc cu valoare emoțională.
Săgetător este un timp ideal pentru vindecarea traumei legate de încredere și intimitate. Există o posibilă revenire a unui fost partener sau a unor datorii karmice. Ai foarte mare grijă la bani și tu. Capricorn, pentru tine relațiile de orice fel sunt sub lupă în acest moment. Întreabă-te dacă te simți înțeles sau dacă ai spus ceea ce simți cu adevărat. Fii atent la mesajele non-verbale și la felul în care îi asculți pe cei din jurul tău. Vărsător, rutina zilnică poate fi dată peste cap. E timpul să reevaluezi cum îți gestionezi energia, sănătatea și obiceiurile. Pentru tine pot apărea anumite confuzii legate de muncă sau colegi. Pești, atenție mare, creativitatea vă este chemată la suprafață. Totuși, pot apărea și anumite vechi povești de iubire. Puteți întâlni o persoană din trecut să aveți parte de o lecție karmică. Știu că uneori informațiile, așa zis, tehnice nu sunt foarte mult de ajutor, așa că vin în fața voastră și cu sfaturi pentru a traversa acest Mercur retrograd cu pace în suflet. În primul și în primul rând, e foarte important să nu vă panicați, să folosiți această perioadă pentru introspecție. Ați putea chiar să țineți un jurnal, pentru că scrisul ajută foarte mult să clarificați haosul mental de care avem parte în perioada asta. Neapărat verificați de 2 ori toate informațiile pe care le primiți și nu semnați contracte importante decât dacă este absolut necesar. Pentru că știm cu toții că este specific lui Mercur în retrograd. Dacă apar persoane din trecut, ascultă mesajul, nu repeta lecția. Pentru un bonus de vindecare și reechilibrare, poți încerca să faci un detox digital, pentru că cu siguranță telefonul tău va aprecia și el o pauză și mintea ta s-ar putea să se bucure să aibă parte de puțină liniște. Meditează, conectează-te cu intuiția ta, odihnește-te și ai să vezi că odată ce Mercur iese din retrograd, vei avea parte de echilibrul pe care ne-l dorim cu toții. Dragilor, Mercur nu este un inamic, este un profesor strict, dar corect. Te obligă să încetinești, să asculți, să repari și să înțelegi. Este o perioadă de realiniere profundă cu sinele. Dacă clipul meu v-a fost de folos, nu uitați să-mi dați un like, să vă abonați cu clopoțel și să-mi spuneți în comentarii voi cum simțiți acest Mercur retrograd și ce lecții credeți că va aduce. Nu uitați că în descriere găsiți toate informațiile mele de contact. Mulțumesc că ați stat cu mine până la final și rămâne să ne vedem la următorul clip pe care o să-l postez. Vă îmbrățișez cu drag, numai bine!